Salut! Astăzi vorbim despre RCBO, acest dispozitiv care oferă protecție la suprasarcină, scurt-circuit și curent rezidual și dacă acest dispozitiv poate fi montat pe mai multe circuite sau suntem obligați să folosim RCBO pentru un singur circuit. După cum observăm în această imagine în care vedem un BMP, distribuitorul folosește destul de mult RCBO-uri pentru protecția la suprasarcină, scurt circuit și respectiv curent rezidual. Sigur că mă refer aici la protecție anti-incendiu și nu la protecție împotriva electrocutării. Deci distribuitorul nu are nicio problemă să folosească un astfel de dispozitiv pentru a alimenta o proprietate, dar noi considerăm că acest dispozitiv poate fi pus doar pentru un singur circuit. Haideți să vedem ce spun cei de la Siemens. Dacă este să ne uităm în această imagine, observăm că cei de la Siemens, o să pun link în primul coment, cei de la Siemens nu au absolut nicio problemă să folosească un RCBO pentru mai multe circuite. Este vorba de două circuite de lumină și un cuptor. În partea dreaptă observăm că direct din contor sunt folosite RCBO-uri de diferite tipuri, tip A, tip F, dar și ne oferă și această variantă să folosim un RCBO pentru mai multe MCB-uri. Sigur că dacă producătorul, unul dintre cei mai mari producători din lume, nu are nicio problemă cu asta, nu ar trebui nici noi să avem o problemă cu a folosi un RCBO pentru mai multe circuite. Dar să vedem de unde a plecat confuzia asta cu RCBO numai pentru circuite. În momentul în care a apărut RCCB-ul, acesta ocupa loc în tablourile generale și atunci s-a căutat o soluție pentru a putea înlocui direct MCB-urile cu această protecție combinată. Sigur că MCB-urile erau pe circuite și atunci s-a pus RCBO pe circuite în locul MCB-urilor și foarte multă lume a înțeles greșit că RCBO poate fi folosit doar pe circuite. RCBO este doar o protecție combinată, combină un RCCB cu un MCB, pe care oricum ești obligat să-l pui în amonte de RCCB și este doar o protecție combinată, nu are absolut nicio legătură cu circuitele, cu obligativitatea de a pune RCBO doar pe un singur circuit. Sigur că nu putem nici să punem 100 de circuite pe un RCBO, pentru că, după cum știți, orice electrocasnic sau orice imprimantă sau orice UPS au anumite filtre și un curent rezidual relativ mic, normal, în funcționare. Și atunci, dacă am pune un RCBO pe foarte multe circuite, am putea avea declanșări nedorite. Dar atât timp cât Siemens ne permite această variantă, nu cred că mare rost să mai continuăm discuția cu RCBO pe un singur circuit sau pe mai multe circuite. După cum vedeți, aceasta este schema de la distribuitor. Acesta folosește RCBO. Pentru această schemă niște oameni au semnat, niște ingineri cu studii superioare și bănuiesc că atunci când au semnat și și-au asumat acest lucru, știau normativele mult mai bine decât mulți dintre noi. Acești oameni și-au dedicat viața pentru a învăța instalații electrice, nu sunt youtuberi, au învățat mulți ani prin facultăți și zic eu că sunt pregătiți mult mai mult decât mulți dintre noi. Ideea este că ar trebui să avem grijă ce spunem atunci când afirmăm, pentru că putem să creăm confuzii destul de mari și este bine să nu facem asta, pentru că sunt oameni la început de drum care vor să învețe instalații electrice și dacă venim cu tot felul de tâmpenii gen aia interzisă la noi, aia nu e voie, aia, putem să derutăm niște oameni care
poate vor să învețe ceva corect. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.